Adu mașina cu juvoțul. Vino cu mașina aici. Poți să-i bagi în casă? Dacă îi deschide ușa, da. Gata, îi dai drumul în casă. Vedeți? Asta e trebuie. Ia, deschide. Bună ziua! Câinele e al dumneavoastră? Câinii ăștia vă aparțin? Ați băgat un câine în casă, au fost mușcați niște oameni aici. De ce țineți câinele în casă? Veniți aici, Păi și dați drumul afară. Deja afară vin. Ia uite, încă unul. 2, 3. Adu mașină. Nu mă fi filmat și pe mine, am zis că veneau câini, am... Dați-vă cu parțelul la numărul. Poate nu. Poate nu s-ar. Stați că venim cu juvețul. Hai. Nu-l poți scoate. Venim noi acum și-l luăm. Veniți și-l luați. Numai să ne dați voi. Stai aici, Silviu. Aici. 4 aici. Mai unul o dată afară din casă. Da, e, asta Deci unul a rămas în casă. Acho que é o mais foi, mas você já deu um. Vine. Nu, ies.